Bună toată lumea și bine ați venit la un nou episod de Kingdom. Filmează de data asta. Bine, nu chestia că n-a filmat vreodată Kingdom. Vom face câte 2 episoade pe zi. Nu știu încă. Cred că 2 episoade pe zi. Nu pot să promit nimic. Nu știu cum va merge totul. Ce asta? Oameni buni, veniți înapoi în orașul meu. Știu că a fost un atac, parcă. Nu știu dacă, nu știu dacă a fost un atac la toate cărările, așa mi s-a părut. Și nimeni nu e în orașul meu. Oameni, nu da niciun video. Nu ne mai video. Video să repare chestia. Nimeni n-a o taxă, nimeni, chiar nimeni nu ia o taxă pe aici. Taxă. Nu știu taxa. Chiar o bucură acum. Nu știu cu asta. Chiar avem bucură. Ce face bine? Ia bănuțul ăsta. Scuze că nu era niciun bănuț, da? De fapt aveam un builder. Se pare. Noaptea roșie. Mi se pare mie sau să-i noaptea roșie? Cred că e noaptea roșie. Aoleu. Da. Nu e noaptea roșie? Te rog, zi-mi că nu e noaptea roșie. Te rog, zi-mi că nu e noaptea roșie. Zi-mi că nu e noaptea roșie. Dacă e noaptea roșie, în episodul de astăzi va muri. Știți asta, nu? E noaptea? Nu e noaptea roșie. E noapte, dar nu e noaptea roșie. Vin monstruții, dar nu vin ca noaptea roșie de mulți. Și bună arceri. Te rog, fiindcă vin în partea asta. În partea aia. Nu vine chiar niciunul. Ce s-a întâmplat noaptea asta? N-a venit niciun monstru. Sau a venit de prin partea cealaltă, așa cum chiar îmi pasă distrugă tot regatul. Nu. Nu e așa. Nu știu dacă trebuie să pierdem tot. Dar hai să deci și de ce să luăm banii mulți. Ce?
Am auzit că poți să distrugi portarul din carne. Cât greu. Mai ales că mă veni mulți. Da, e să mă și nu ar ce să faci. Dacă distrugi portarul, atunci e nu mai deci de-aia ei vor comanda. Sau poate vor să oprească și nu e ceva, dar asta e cam prea rezonabil pentru niște proști. Oh, mersi pentru taxa online. Foarte bună taxa de astăzi. Mersi pentru asta. Atunci... Hai... Când va veni noaptea și poate chiar dacă nu e astăzi, catapulta va fi foarte de folos. Am avut poate noaptea roșie asta, ziua de astăzi în Kingdom. Nu cred, deși e posibil. Nu zic că nu e posibil, nu cred că... Și facem asta, nu știi că e noapte și că vin moștri. Ești un fiș! Mersi că tu te-ai oferit să te duci ca să consești când vine noaptea roșie. Știi că nu o să probabil că nu o să supraviețuim.
zic probabil că ăsta filmare, dar... Generos, mersi, doamne. Sunteți niște pești. Nu a fost atât de rău pe cum am crezut că o să fie. Noaptea roșie e foarte apropiată de noi în momentul respectiv. Bine, să Vine, trebuie să avem mulți bani, că vin măstureți și trebuie să le dau banii ca să plece. Ei ți-o bani și coloana. Ar fi fain să poți juca și după ce ți-a luat coloana, numai că să te duci, să nu comanzi, să te duci, să te lupți, să reiei coloana. Sensul ăsta. Bine, ar fi și un pic cam ciudat, că se joc de management, nu e de... Nu e de... să joace player-ul exact jocul cum se joacă majoritatea jocurilor. De ce? Apoi aici se încheie și episodul de astăzi. Am murit.
după ce am zis 16 de minute, asta e un lucru foarte rău pentru mine. Dar o să continuăm în episodul următor, să vedem ce se mai întâmplă în castelul Iuca, în salul Iuca, pentru că o să începe la început. Dar, pa, pa! Pa!